Petru ne-a lăsat în scris despre lui Iisus venire și ne-a spus că Domnul vine, fără nicio zăbovire, să vedem în orice clipă, să avem un cuget treaz, ca să nu ne prindă noaptea al sfârșitului necaz. Ziua Domnului cea mare sau potopul cel de foc va scuti și cer și astfel cu pământul la loc. Cum bubuire dure, însuși Domnul Dumnezeu va topi și cer și stele, tot minutul celui rău. Asta este răzbunarea și mânia celui sfânt, ce va declanșa odată și în cer și pe pământ. Dumnezeu veșnicii va striga, a fost destul de mânia lui cea mare, cerul se va face sul, uriașa catastrofă sau dezastru colosal va prinde universul într-un cataclism total. Cu suflarea purisare pe cel rău îl va strivi și în marea cea de flăcări veșnic se va chinui. Domnul nimicește răul până jos la temelie, în viața viitoare niciun rău să nu mai fie. Asta este judecata și sfârșitul tuturor, când va fi și neagra moarte aruncată în cuptor, că și moartea și văzduhul, locuința celor morți, vor fi aruncate în flăcări, iadul trec cu tot cuptor. Fumul se ridică veșnic din al groaznicului iad, căci a doua parte este chin și nesfârșit necaz. În această chinuire se vor tângui mereu toți vrăjmașii mântuirii împreună cu cel rău. Deși au văzut potopul, deși Domnul le-a vorbit prin acel dezastru mare, răii nu s-au pocăit. Apoi le-a stricat ținutul, focul i-a topit de vii, că Sodoma și Gomora stau exemplu mărturii. Domnul i-a lovit cu ape, tremuri, cu furtuni și cu văpăi. Dar cu toate acestea, iată, oamenii sunt tot mai răi. 6.000 de ani de zile soarele a numărat de când Dumnezeu într-una cheamă lumea din păcat. Îndelunga lui răbdare ne așteaptă să venim pentru toată răutatea astăzi să ne pocăim, că-i sfârșitul sau venirea Domnului Iisus Hristos este un secret, o taină pentru neamul păcătos. Ei vor fi surprinși, dar sfinții vor trăi momente sfinte. Despre ziua revenirii este scris de mai înainte. Printre sutele de semne care ne arată zorii, asta au înmulțit în lume răii, batjocoritorii, oamenii care nu pățarnic de cuvintele Scripturii, dar și oameni care așteaptă transformările naturii. După ce vor arde toate, cel întâi, enorm tablou, Domnul zidește iarăși un pământ și cerul nou, unde va domni dreptatea, Dumnezeu, neprihănirea, căci de când e pregătită ca răsplată fericirea. Dumnezeu nu zăbovește în aceste acțiuni, dar depinde și de oameni și de noastre rugăciuni. Noi putem grăbi venirea judecății de apoi, alipindu-ne de Domnul, lepădându-ne de noi. Dacă și așa vor trece toate acestea, ce mai stați? Haide să umblăm cu Domnul, ca și prin noștri frați, să vestim la oameni pacea, anul îndurării sfinte, dar și ziua judecății cu pedeapsa ei fierbinte, despre ziua cea grozavă, care mistuie și arde, ca și miriștea de paie, zecile de miliarde. Furnicau de pe tera, îngrozit de chinul greu, vor cunoaște atunci cu toții că există Dumnezeu. Și-ar dori să mana lume să dea timpul înapoi, ca să caute pocăința și să meargă sus cu noi, credincioșii cei de formă care sunt printre noi mascați și-ar dori să fie atunci credincioși adevărați. Judecata va decide soarta fiecărui ins, veșnicia fericirii
sau cuptorul cel aprins. Fiecare cu dosarul, inculpați, acuzați, își vor auzi sentința după fapte judecați. La această judecată care a pronunțat sentința, vor scăpa numai aceia care și-au păzit credința. Îi vor sta în partea dreaptă cu Iisus și cei salvați. Iar în stânga e mulțimea păcătoși și blestemați. Dragul meu, ce asculți acestea, cât mai porți în piept tăria, unde te-ai decis să-ți fie viitorul, veșnicia? Poate niciodată gândul nu te-a dus așa departe, dar să știi că despre acestea este scris în Sfânta Carte. Timpul nostru se măsoară după lună, după soare, cine însă e în stare veșnicia să o măsoare? 1000 de ani noștri înaintea celui Sfânt e o zi din mersul stelei care vine spre pământ. Despre care stea e vorba? Poate te întreb uimit. Despre steaua vineții, de luceafă.